Jucătorul național Moldovei, Vadim Cobâlaș, a fost ales pentru a patra oară cel mai bun rugbyist al anului. În 2014, acesta a avut o evoluție bună la echipa de club Cell Sharks, dar și la naționala Moldovei. Cobâlaș nu a fost prezent la gală pentru că are astăzi meci în campionatul Angliei. Trofeul a fost înmânat mamei rugbystului. Oksana Bunici a fost desemnată pentru a 6-a oară consecutiv cea mai bună jucătoare de rugby a anului. În 2014 ea a evoluat pentru echipa din România Gold Roșia Montană și totodată a fost convocată la Naționala Europei, pentru care a jucat la turneul internațional din Dubai. Am muncit foarte mult ca să obțin premiul dat și sunt foarte mulțumită de susținerea federației, în primul rând al domnului președinte. Dacă cei mai buni rugbyști nu au avut posibilitatea să fie prezenți la gală să-și ia premiile, atunci rugbystele naționale Moldovei au fost prezente toate la gală și și-au luat premiile oferite de oficialii federației. Fetele au schimbat echipamentele sportive pe ținute de seară. Mai mult, jucătoarele echipei naționale de rugby au oferit o surpriză celor prezenți la gală. Ele au demonstrat că știu nu doar a juca rugby, dar și că pot cânta foarte bine. Am fost în Norvegia la campionatul european, unde a fost un concurs de karaoke și acolo a fost să cântăm un cântec, ca mai multe țări au participat. Noi, Moldova, am participat cu un cântec de Bine și de mese mele, unde am luat locul întâi. Am decis să facem o mică surpriză, că cântecul nostru care ne-a dus noroc. Antrenorul anului a fost desemnat tehnicianul național Moldovei, Sergiu Moțoc. Conducerea Federației de Profil a calificat anul drept unul excepțional pentru rugby-ul moldovenesc și are planuri mari pentru 2015. A fost un an, aș spune eu, excelent pentru rugby-ul moldovenesc. În primul rând am realizat toate obiectivele, calificarea și construcția, finisarea complexului recreativ a Federației de Rugby din Moldova. În 2014, Naționala de Rugby a obținut 3 victorii consecutive în Cupa Europei pe Națiuni și a încheiat anul pe primul loc în grupa 1B. Selecționata feminină de rugby 7 s-a clasat pe locul 5 la campionatul european din Norvegia, la care a obținut 3 victorii în 6 meciuri jucate.